Stați acolo. Ok, să ne grăbim că de data asta avem musafiri. Nu da, nu da! Nu da! Prea frumoasă mașină. O dat! Nu-ți vine să crezi niciodată! Da-te, mă, de aici! Na, ți-ai distrus. Bă, ordinarii! Și tu nu mai ai bani. Cu și n-am, că toți mi-au cheltuit pe asta. Ți-ai luat-o de pe net. De la second hand. Așa se Gratis. conduce una de-asta. Ok, merem cu ea până în garaj. Au. Știi să conduci. Nu. S-a Nu. blocat rata, nu? Deci recunosc. Eu nu știu să conduc. Deci, uitați-vă cum conduc. Eu sunt pericol public, mă. Dați aici. E pericol public. Ce autostopist. S-a blocat rata. Nu s-a blocat nimica. Așa ne o bag eu în garaj mașini. Așa ne... Și băgăm în garaj. Ți-ai reparat-o, bun. Ce mașină e asta? Că n-am văzut-o până acum în Ce garaj bună. la tine. Ce melodie schimbă sau pune pe mult așa. Ai tunat-o la full, la viteză. Da, la turbo. Ok, deci planul meu de astăzi este să comentez cu Emma. Mulțumesc. Sară poliție. Nu? Da. Dar prima oară vreau să văd ceva acolo jos. De ce să o faci așa? Nu știu, n-am ce faci. Dați acolo un paznic. Ioi, ai văzut ce-am făcut? Vezi că la fuge, du-te după el. Care? Ăla, nu-l vezi. Vreau să fugă la elicopter. Doamne. Ce? Trage. Crezi că am înviat. Coboară odată din mașină. Taci că știu ce fac. Muschetarii. Du-te, boss. Da? N-aveți ce face, mă.
Pe bune. Da, naiba să iese din parcarea asta. Da, bă! Nu poți dau De stângul acolo, ăla. merg tot la acolo. Tu taci. De ce? Zic eu. Nu ascult eu de tine. Cine a dat jos gardul? Tu. Nu. Deci am dovada. Pe cameră, că nu eu am fost. Să ne luăm vaca. Așa se numește mașina. Nu se știa. Tu mergi până acolo, nu poți să conduci normal. Nu. Bă, tu nu cred că înțelegi. Eu m-am născut anormal. Bine, acum să știu. Cine întreabă, ia să zic. De ce nu ți-ai pus armură? Nu ai mai avut bani? Cred că deja ai scăpat. Nu vreau să scap. Mama! De ce ales bune? Nu înțelegi chestia asta. Cine? Deci uite-te aici ce nesimțit ordinar. Tu-l vezi, mă? Așa. E ordinar ca cheie. Să vă că arată, nu? Ți-o lași? Ți-o lași? Nu! Trebuia să dau cu pumnul. Iar acum când filmăm, mănâncă. Nu! Ziceți poftă bună. Nu! Iar din păcate i-am lipit gura. S-o neca săracul. Dai din gură! Te ajut? Nu, că trebuie să lași de cameră. Nu, dar noi bai. Știe lumea de ce. Da, bă! Pe bune! După moarte și după aia cameră. Și dacă te necai, ce făceam eu? Da. Țineam de cameră și îi filmam. Am glumit. Nu. Veneam cu toporul, îți dădeam în gât. Este și mâncarea și tu ești mort. Dar depinde unde da. Ce prost! Știi emisiunea care a inventat-o tu? Ce? Eu! Ba da, da, da. Dacă s-ar pune în aplicare... Să se pună în aplicare pentru... E, ar fi foarte fain. Pentru și să evit. Titlul este... Zi titlul. Tu l-ai inventat. Nu poți să... Zi titlul. Tu l-ai inventat. Zi titlul. Titlul este... Dați postă call.
pentru Sebi, în direct. Asta merge încet. Nu mișca atât. Își. Deci vă voi arăta ceva. Chestie betonoasă. Betonoasă, bă. Beton. Betonieră. Dă-i flip-ul jos. Nu! Pleacă! Hai, pleacă. Iau prostia asta de mașinuță. Da, hai încoace, hai încoace. Da. Câte minute am făcut acolo? 13. Avem încă un minut. Cu ceva distractiv și după aia. Dar nu foarte activ. Uite, fane. O să intri în spate. Nu. Da, ceva! Ieși. Vai, că dacă nu este telefonul meu, nu se întâmplă așa ceva, era clar. Zi. Ok, mulțumesc de vizionare. Uitați-vă la episodul următor.